Am închiriat o cabană pentru liniște, dar cineva era deja acolo. Nu sunt genul care se sperie ușor, dar jur că ce s-a întâmplat weekendul trecut mi-a schimbat complet felul în care văd lumea. Am închiriat o cabană la munte, complet izolată, fără semnal, fără vecini, exact ce aveam nevoie după un an mizerabil. Gazda mi-a spus că e o cabană veche, dar solidă. Când am ajuns, am simțit imediat un miros ciudat, ca de fum vechi și ceva ars. Am trecut peste, mi-am făcut un ceai și am aprins focul. Pe la 10 seara am auzit un trosnet din camera de sus. Am râs singur. Probabil lemnul care se dilată, nu? Dar apoi am auzit ceva clar, distinct. Pași, încet, de la etaj. Am strigat, "E cineva acolo?" Tăcere. M-am gândit că poate e un animal. Am luat lanterna și am urcat. Ușa dormitorului era deschisă și pe oglindă era scris cu degetul în abur: "De ce te-ai întors?" Like și follow pentru partea a doua.